Ați putea să ne povestiți puțin despre prelegerea dumneavoastră de astăzi? Ne-a bucurat foarte mult invitația colegilor cardiologi cu care colaborăm de multă vreme, dar la a treia ediție a conferinței ni s-a părut foarte potrivit, cum s-au gândit, să plaseze în program la deschiderea unei sesiuni de cardiogenetică o prezentare care să ajute cumva ca un ABC să explice ce înseamnă patogenicitate, variante genetice și cum ele afectează cardiomiopatiile și diagnosticul lor. Cum vedeți dumneavoastră rolul medicului genetician în domeniul acesta al cardiologiei? Genetica este o unaltă în mâna tuturor specialităților și asta este frumos la această specialitate, că ne ajută practic să diagnosticăm și poate chiar mai mult de atât, să ajutăm apropo de prognostic, de evoluție și începe chiar și tratament multe specialități. În cardiologie, pașii am făcut cu ceva ani în urmă și echipa începe să se aglutineze și să lucreze din ce în ce mai eficient, iar geneticianul nu poate să lipsească. Și ghidurile o spun, dar și practica. Pentru că este nevoie de explicat de ce un test este util, care test este util, ce limite are testul făcut, ce putem face când testul ne dă un rezultat, fie el pozitiv sau negativ. Deci iată o serie de întrebări, cât se poate de pragmatice până la urmă, cu care genetica ajută. După ce avem un rezultat pozitiv, ne putem orienta asupra poate prognosticului, tratamentului, deci clar o unealtă utilă. Ce așteptări aveți dumneavoastră de la acest congres? Mă bucură să văd colegi tineri, mă bucură să văd seniorii mei, mă bucură să văd că suntem împreună preocupați de, până la urmă, evenimente actuale în ceea ce înseamnă practica noastră medicală, pe care trebuie să o menținem la un nivel cât se poate de performant și să fim tot timpul la curent cu ce înseamnă normalitate în medicină. Ce mesaj aveți pentru studenții UMF Craiova? Nu pot să zic decât că mă simt și eu încă printre ei și mă bucură foarte mult asta. Cred că medicina este una dintre cele mai frumoase specialități, care vine și cu, până la urmă, un pic de responsabilitate și îmi doresc decât să am colegi foarte bine pregătiți alături ca să putem să facem cât mai bine pacienților noștri.